O pereche de pantofi de balerină de 17 lire sterline, marca înregistrată a lui Amy Winehouse, a fost scoasă la vânzare pe eBay pentru suma de 7500 de lire sterline. Pe lângă perechea de balerini, la vânzare a fost scoasă și întreaga garderobă a cântăreței. Vânzarea a fost realizată după ce hainele lui Winehouse au fost cumpărate la o licitație. Pantofii de balerină au devenit emblematici pentru artistă, aceasta fiind văzute frecvent purtându-i în timp ce se plimba pe străzile din Camden sau în aparițiile sale la tribunal. Se presupune că avea mai multe perechi, fiind nevoită să ne înlocuiască extrem de des, deoarece erau concepute pentru a fi purtate într-un studio de dans și nu pe străzile orașului.